Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest video vom face câteva teste unor stabilizatoare de tensiune, fiind vorba de familia de integrate din seria 7800. În cazul meu doresc să testez stabilizatoarele LM7805 de la CDIL, un producător indian, L7805CV de la ST, iar de fabricație mai veche L7808CV și L7812CV, fiind tot de la producătorul ST. Cel de 8V aș vrea să fie de 9V, însă cred că vânzătorul a încurcat stabilizatoarele. Ce doresc să testez din datasheet, adică din manualul tehnic? Stabilitatea tensiunii pe ieșire, în funcție de tensiunea pe intrare, curentul maxim pe ieșire și protecția la scurt circuit. Prima dată îl vom alimenta pe cel de la CDIL de 5V, LM7805. A fost montat pe acest radiator. Îl consider suficient pentru test. Pe intrare și pe ieșire am pus două condensatoare, chiar dacă în manualul acestui stabilizator nu indică acest lucru. Au fost puse două condensatoare nepolarizate, se pot pune și ceramice. Eu am pus polipropilenă, 470 de nano pe intrare și 220 de nano pe ieșire. În mod normal, pe orice stabilizator 7805 se recomandă pe intrare unul de 330 de nano, iar pe ieșire de 100 de nano. 0,47 micro, 0,22 micro. Am alimentat acel LM7805. Dacă flicăre puțin în cameră, spre exemplu cel de la acest dummy load, ecranul dummy load-ului, să știți că nu, în realitate cu ochiul liber nu se vede acel flicker, decât în cameră. La fel și în cazul sursei de laborator, dacă se simte puțin de flicker, am încercat să expun mai mult, de asta se vede un pic în ceață, pentru a nu pâlpâi în fața camerei, deși cu ochii liber nu pâlpâie. În cazul primului test, datasheet scrie că pe intrare avem nevoie de tensiune minimă de 7V și până în 25V maxim. Minim 7V, 25 maxim. Pe ecranul verde aveți tensiunea, curentul și puterea pe ieșirea stabilizatorului, iar pe acest ecran aveți intrarea în stabilizatorul de tensiune 7805. Intrarea, ieșirea. Să micșorăm la... Deja avem 6V și pe ieșirea tot 5V. Abia când am micșorat mai jos, mărim puțin, avem 4,6, e în regulă. Abia de aici avem 5V, deci la tensiunea minimă de 5,87. Hai să spunem 6V, deci e mai bine decât scrie în datasheet. Hai să mărim la 7V și să-i dăm un consum. Deja scade către 4,85, dar tot este în parametri. Să mărim mai mult. Să spunem 12V, 10V și este bine. Aveți 5V pe ieșire, puterea de aproximativ 5W și intrarea 10W. Deci asta înseamnă că se pierde aproximativ 5W prin acest stabilizator. Da, disipă 5W. Cu cât avem tensiunea mai mică pe intrare, cu atât eficiența este mai bună. Dar nu prea mult, pentru că în cazul în care pe intrare avem o tensiune prea joasă, nu mai stabilizează. Asta e logic. Deci trebuie să avem un minim 7, ceea ce respectă, da. E conform datasheet-ului. Avem 1 amper. Hai să-i dăm spre 9V pe intrare. Să mărim curentul la... Avem 1,7 și e tot în regulă. Și o să frige. Duce mai mult decât scrie pe el. Dar peste 2 amperi nu cresc mai mult. Deci asta e maxim, las decât 2. Hai să testăm protecția la scurt circuit. Să vedem dacă supraviețuiește. Dacă nu, înseamnă că cel de la CDIL nu e bun în cazul unei protecții la scurt. 3, 2, 1. Scurt. Își revine. Încă o dată scurt.
Da, are protecție la scurt. Este în regulă. Următorul pe care îl vom alimenta este L7805CV de 5V de la ST, cel de fabricație mai nouă. La fel, au fost lipite cele două condensatoare nepolarizate de pe intrare și ieșire. Stabilizatorul a fost alimentat. Prima dată să facem testul privind stabilitatea tensiunii pe ieșire în funcție de tensiunea pe intrare. Respectiv, în datasheet scrie că pe intrare trebuie să avem între 7V și 25V maxim. Pe intrare avem 7,5, să micșorăm puțin și acum să creștem curentul. Până acum este în regulă, 4,89 pe ieșire. 1 amper, deja scade mai jos decât la 1,5 amperi, să creștem spre 1,5, 1,5, să creștem tensiunea pe intrare. 4,89, trebuie să creștem mai mult pentru a avea spre 5V. Da, a intrat protecția pe ieșire. 1 amper ține, dar 1,5 amperi, dacă crește tensiunea pe intrare prea mult, intră protecția, are o protecție probabil internă. O protecție probabil în privința disipării termice. Radiatorul este cald, dar nu frige. 1,3 amperi, 1,45, să vedem cât poate duce. 1,7, la 1,7 intră protecția. Interesant că cel de la CDIL ducea mai mult. Ăsta nu. Mă rog, e doar o comparație practică. Acum fiecare face cum dorește. Lăsăm spre 10V pe intrare. La un consum de 1 amper să vedem protecția la scurt. Protecție la scurt circuit. 3, 2, 1. Scurt. Eliberăm. Și revine încă o dată. Da, are protecție la scurt circuit. Observ că la 1 amper avem puterea de 5W pe ieșirea stabilizatorului, la intrarea stabilizatorului o putere de 10W. Eficiență undeva pe la 50%, restul de 5W cu aproximații pierzându-se prin căldură. Și deja începe să frigă. Dar se poate ține mână. Să trecem de această dată la stabilizatoarele de fabricație mai veche de la producătorul ST. Sper că scrie fabricat în Malezia. Haideți să-l testăm. A fost alimentat și stabilizatorul 7808CV de 8V. Să vedem în gol la ce tensiune minimă începe să scadă. Deci în gol până la 9V. Să mărim la 11V. Tensiunea minimă pentru a putea rămâne stabilă tensiunea pe ieșire. Și să mărim consumul. Pe ieșire avem 500 de mA. Creștem spre 1 amper. Avem 1 amper în momentul de față. Tensiunea rămâne stabilă, cât de cât. 1,2, 1,5. Tensiunea rămâne cât de cât în regulă, în parametri. Ca să vedem când intră protecția termică. 2 amperi. N-a intrat protecția termică. Dar probabil dacă măresc tensiunea pe intrare, intră protecția termică. Nu, n-a intrat. 15 și nu măresc mai mult. E ok, e perfect. Să testăm și protecția la scurt circuit. Pe ieșire. Ia. 3, 2, 1. Și a revenit. Încă o dată. E bine. Iar acum urmează să alimentăm ultimul stabilizator L7812CV, cel de 12V. Am alimentat stabilizatorul. Prima dată vreau să testez tensiunea pe ieșire în funcție de tensiunea pe intrare. În datasheet scrie că pe intrare putem avea minim 14,5 până în 30V. Să testăm un minim de 14,5. Rămâne 11,9 pe ieșire. Și asta fără consumator. Creștem consumul. Până acum a fost în gol doar. 11,8.
Iese bine în parametri, nu trebuie să scadă sub 11,5. În data și scrie că pe ieșire putem avea între 11,5 și 12,5. Să creștem la 16 volți. Să vedem limita de curent, curentul maxim. E 1,5 amperi, 11,7 volți. Avem 18 W pe ieșire și 24 pe intrare. 24,5. Și avem o disparare termică de 7-8 W pe acest stabilizator. Nu frige, e călduț. Hai să vedem și curentul maxim. 1,7 amperi, 1,8, 1,2, 2 amperi. Și mai mult de atât nu cresc. E perfect, e în regulă. La 1,5 amperi să creștem tensiunea pe intrare. Nu crește mai mult de 30, de 20 ceva o să cresc maxim. Da, atât, nu mai mult. Probabil deja asta o să disipe ceva. Da, începe să fie mai cald, de aceea ce e și normal. Hai să simulăm un scurt pe ieșire. 3, 2, 1. Da, e bine. Încă o dată. Da, e tot în regulă. E cald, dar nu frige. Cam aici se termină acest clip privind testarea acestor stabilizatoare din familia de integrate 7800. Sper că a fost interesant. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă și abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune! La revedere!